Bună! Văd că ai plecat cu șampania. N-ai mai apucat să o termini în club? Relativ. Ce șampanie este? Este un moe. Un pișat. Nu vorbi urât, că n-avem voie să la televizor. Cum te-ai simțit în seara asta? E un nimic, adică Dom Perignon. Cât costă o sticlă de moe aici în club? 100 de euro e nimic. Serios? 100 de euro. Hai că nu e chiar nimic, nu pot să spui că e nimic. Poate mulți au salariul ăsta pe lună în România. Dacă ești milionar, e nimic. Ești milionar? Păi sunt, da. Cu ce te ocupi? Păi ar trebui să știi. Nu știu. Spune-mi tu. Eu poate sunt dezinformată, îmi pare rău. Materiale de construcții. Bine, părinții mei au făcut în Imperiu, la Galați și... Felicitări, asta e foarte bine. Spune-mi totuși cum te-ai simțit, cum a fost Gianluca Vacchi, a făcut atmosferă, s-a meritat în seara aceasta să se cheltuie atâția bani? Adică măcar să te-ai distrat în sensul ăsta. Am cheltuit 3000 de lei, nici mult, nici puțin. E ok. Dar te-ai distrat, asta zic, a fost atmosfera, a fost frumos? Da, am meritat banii, da. Foarte bine. Un mesaj părinților că măcar, uite, au muncit o viață întreagă. Anul trecut au făcut 10 milioane de euro profit, anul ăsta să facă 12. Doamne ajută, așa să fie. Distracție plăcută în continuare. Cum te Da. numești? Bogdan Olaru, Bogdan. de la Galați. Bogdan. Distracție plăcută în continuare.